Salutare, domnilor și domnilor, sunt Vlad Maximus și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta ne jucăm fucking Minecraft pe serverul Cookie. Aveți ID-ul de la server în descriere și uite un tip cu vechiul meu skin. Aseamănă. Momentan încă nu am un skin pentru că n-a de aia. Și ce vom face astăzi? Ne vom juca Build Battle. Momentan e Micro Battle, să voi schimba eu pe Build Battle. Și hai să nu mai pălăvrăgim, să trecem în episod cu Build Battle. Nu pot, ok. Să schimb înapoi pe First Person. Haide. Haide. Come on, motherfucker, come on. Oh my fucking god. Bă, merge foarte greu și după cum puteți vedea la Current World acolo, primul sunt eu, al doilea De ce toți au cifere în nume? De ce toți au cifere în nume? Ok? Și hai că revin când ne vom juca Build Battle. Ok, și suntem pe Build Battle acum. Am intrat pe Build Battle pentru că, dacă ați văzut înainte, scria cu ăsta, cu portocaliu Build Battle, acum scrie cu verde Micro Battle. Și hai mai întâi să vă prezint ce jocuri sunt pe acest server. Există Turf Wars, care după părerea mea nu e cine știe ce. Apoi există Skywars, care se joacă în 4 Skywars, în caz de nu știați. Micro și Build Battle, care Micro Battle-ul e ăsta, Build Battle-ul, trebuie să apeși pe tab play, să scrieți acolo Build Battle. Pe acolo să scrie Build Battle. Apoi avem Domination. E destul de interesant minigame-ul Domination, de că mie unul chiar îmi place. Și mai avem Kit PvP, care din păcate este offline. Păcate. Însă na. Hai să jucăm Build Battle. Dați așa ca să-mi car și eu ceancurile. Și încă o chestie foarte interesantă pe Build Battle e că în lobby poți sparge geamuri și poți ieși afară. Sunt în afara hărții. I am un ilegal. Ok, iar acum trebuie să așteptăm până vin mai mulți player. Momentan suntem 3 din 8. Avem pe Jungjang ăștia. Îl avem pe The Ender Play, Zahara Namie și asta. Bună. Ce faci? Ok. Hai, încă 4 player să mai intre ca să începem și noi meciul de Build Battle. Ne jucăm Build Battle. Bună, Ender Play. Ok, și a intrat și am mai intrat încă 2. Încă unul cu litere random. Și Haidar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu vreau să-i arăt asta. Oh my god, I'm trolling. I make something bad. Ok. Apropo, niciodată să nu spargeți sub voi, pentru că o să vă luați bani de hărți. Zgurați, dar nu zgurați. Spargem mai și noi niște geamuri. Din păcate e un pic glitchuit. Din păcate. Dar no content. Hai bro, încă unul ne mai trebuie ca să putem și noi să ne fucking jucăm Build Battle. Voi juca 2 runde. Haide. Nu vreau frate să intre. Intră mă copile. Oh my god, că durează. Facem blocul ca ilegali. Please wait for start again. Please wait for start again. Ah, dă-te în waiting. Ioc. Am spart sign-ul. Am spart sign-ul, cred.
Gata. Ok, și trebuie să construim freestyle. Oh my god. Cum construiesc eu freestyle? Nu, s-a glitchuit. Fuck. Trebuie să fac freestyle. Nu știu ce fac, frate. Fac pe ăla din Gucci Gang. Din păcate, serverul e pe o versiune mai veche. Însă, na. Ce să fac? Nu că să fac. N-are un roșu mai deschis ceva? Urăsc versiunea asta de prostia. E nașpa, deci e nașpa. Hai cam de Hanan, de așa, și de papuci Gricu. Ok, deci trebuie să facem freestyle. Urăsc asta. Aoleu, și unde să vă puteți să obțin tot meciul. De aici îi facem o haină de aceea șmecheră cu tot felul de nuanțe de roșu. Uite cum există mai mult de 4 nuanțe de roșu. Dar nici nu cred că există 4 nuanțe de roșu în minigame-ul ăsta. I hating. Mamă, dar ce mărite să-l fac. Da, mamă, îți bată. Pentru că sunt bâtă ta și n-am nevoie de iubirea ta. Să zică taică tu că n-ai fost și tu așa cândva. De ce când melodia asta? Hai de până. Hai de până, mă. Hai de până. Pune asta de aici. Și punem un colț aici. E nașpa că nu pot să fac. Vreau să copii de la colegul. Nu vreau să fac nici la server. Vreau să copii de la colegul. Stai. Hai. No, nu există. Fuck. Vreau să copii de la colegul. Shit. Uite gang. Bă, eu zic că arată binișor. Ok, stă așa. Așa cu mâinile în buzunar ca pe Gucci. Stai băiatul Gucci. Gucci boy. Ce faci, mă, Gucci boy? Stai băiatul meu Gucci. Gucci gang, Golden Gang, mă. La Lina Golden. Sunt sus că ce ori mi-a putat fama. Hai să mi-am uitat. Frate, știi că o să-mi iau mare report? Să totuși continui să cânt. Pentru că I'm a fucking noob. Ce urăsc că să după imagine. Mamă, zici tu că n-arată bine, bă, că te bat. Știi, bă, zici că n-arată bine, te fucking bat. Păcat că nu pot. Ok, el ăsta-i fac glugă de Gucci. Gluga Gucci, gata. Îi fac gluga Gucci. Ce să mai? Gluga Gucci, direct. Gucci gang. Gucci gang. Gucci gang. Fac o gură de ce așa. Happy. Mă, tai happy. Mai am 27. Fuck, mai am 27 de secunde. De ce nu m-ați anunțat, mă? Eu perdeam aici dacă nu... Da, deci dacă nu existam, eu perdeam runda asta. Bă, mai am 27 de secunde, de unde? 12. Fuck!
Fuck! Și-a început cu mea! Fuck! N-am terminat-o. E super pup asta. Deci asta e super pup. Ce-mi dai? Super pup, tu vă în gură, bă. Mă, țărani! Uite, asta n-a făcut Nica. Super pup. Asta a făcut Nica. Nu, cred că băgăm un singur match, că nu se mai prinde. Asta n-a făcut absolut fucking Nica. Ce-a făcut ăsta? A făcut un semn. A făcut incantații. Se face incantații satanice și glitch-uri. E de very bad. Ce poți să dai mai mult de atâta? O tras niște linii și așteaptă ca lumea să-i dea legendary. Bă, măcar eu am făcut ceva față de ăștia. Wow! Wow, aia da fucking legendary. De ce ăștia dau legendary la căcaturi de astea? Nu, uite-i pe raț! Cum dau legendary la asta? Unde e freestyle? Ăsta-i tir cu arc, what the fuck? Super freaking pupăleanu! A făcut un scut. Da, bravo. Și tu ce crezi că meriți? Frate, măcar am făcut freestyle, nu ca ăștia. Eu n-am făcut nimic. Și mă aștept acum să vină unul de ăsta deștept să-i dea legendary. Nu, văd că toți au super pup. Am câștigat! Am câștigat! Doar că am luat 0 puncte, what the fuck? Oh yeah! Am câștigat, freaking god. Ok, deci da, cam atât și cu acest episod. Nu uitați că dacă v-a plăcut și mai vreți episoade în care să ne jucăm Build Battle și Skyward și multe alte mini-gemuri, să nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost la maxim. Iar noi ne revedem data viitoare cu cel mai probabil un episod de Skyward sau... Da, cred că cu niște episoade de Skyward. Cookie. Ne vedem data viitoare. Bă,